Astăzi ne jucăm Standoff 2. Trebuie să așteptăm să se încarcă. Acum începe să se încarcă. Și după vară cum pot eu să mă joc pe Standoff. Dacă nu știți ce e jocul ăsta Standoff, e un joc cu pistole care poți să le iei fără să le pică sau așa, direct poți să le iei și dacă ești începător și cu level și așa, și e foarte frumos. Nu mai durează mult, încă o țără. No. Uitați-vă, eu am atâtea numai, dar sper că o să vă placă. Mama, mi-a picat ceva epic. Cum se cheamă, nu știu. Mi-a arătat un verde al meu și care mi-a arătat jocul ăsta și mi-a plăcut. Și acum o să-mi jucăm. Nu, anulează. Nu merge. Asta. Am vrut să mă joc 2 vs 2. Da, asta e. Dacă vocea mea nu-i bine de la că sunt foarte țărărecit. Da, ups. Am uitat că n-au pățat pe arma. Hai să nu ne jucăm. Stai. Imediat trebuie să plec pe undeva, dar eu să fiu o țară scurt. Dar ne jucăm cam 5 meciuri și după gata. Se încarcă și nu. Dacă vă place de până acum, dați un like, un subscribe și nu. Mamă. Acum începe cu sniper. Și da. Ăsta vrea să mă omoare, dar nu poate. L-am făcut. Încă unul. Nu am vrut să dus în lumpetă, cum se cheamă. Hai că acum o să pot să vedeți. Cum a fost, știi? Exact. Eu l-am văzut. Ok, dacă voi vreți cu mine așa, nu voi ăia, headshot-ul cu ăsta, vă fac prostilor. Mamă, cum a făcut cu kniful.
Acum. Mamă, cum l-am făcut. Hai că pot să fac. Nu, este greu, n-am avut acolo. Hai că acum fac cuțitele, hai că fac. Și mai și pe mine. Du-te, Andreas, dacă ați auzit ceva, de fratele meu. Așa mi se întâmplă. Nu, pa.